legat de informații acum, informații din Cluj, București, care acum sunt în Germania. Așa, și Andy Ghost de la Altar și un Radon de la Paraziții pe piesa care a avut și are videoclip, Locliște. Asta vreau să mi-a zis cu cenzură, că și în România, de fapt, acum problema, apropo și de piesele Locliște și mesajul ei. E referat acela, am ceva cu mintea ta, nu mai pot scăpa din ea, e pușca ta. Mie mi se pare că o problemă destul de gravă, sau care pe mine mă doare foarte tare, este această autocenzură a fiecăruia dintre noi. Și câtă vreme... Și asta cea bine se reflectă într-un cuvânt, se reflectă în ignoranță, în a nu-ți păsa. A foarte mulți din România ne-au început de o vreme să spunem și despre problema asta a voastră cu obținerea cetățeniei române, care mie mi se părea un lucru absolut normal. Se întâmple într-un mod mai simplu și mai nu atât de întort ochea, ci cu atâtea piedici. Pentru că practic asta mi se pare că instituțional să pun piedici clar de descurajare, ca să nu îți mai vină cheful să umbli după cetățenie. Și atunci asta mi se pare că și atât în țară, în România, e problema asta cu ignoranța. Nu fiecare e canalizat pe ce are de făcut, pe treaba lui și foarte puțin pasă ce sunt în jurul lui chestia asta. Doar lucruri care afectează mult direct personal. Atunci evident că suntem trăim într-o lume complet așa dezagregată, cum la fiecare pe foarte fixată. Așel, cred că diferența majoră vis-a-vis de asta e că România se tace din nepăsare și ambasada abia se tace din frică. Așa mi se pare. Dar Transnistria? De nevoie se tace. Transnistria... Acolo cred că frica a apătat. Cam așa ceva. Cred deja că Rușul a făcut niște urme. Da, și... Îți pare că românii sunt popor de oameni plictisici. Ați avea curajul să mergeți în Transnistria, să luați în trecere? Da. Păi, cred că da, adică... Da, dar avea rost, adică nu avea... Trebuia și mergem parcă la Tighina, nu? Sau nu mai știu. Da. N-am niciun contact, nicio legătură. Am întrebat, dar nu, n-am primit. Și oricum, accentul mic în limba rusă e groază, așa că l-am adică o persoană fizică care... Un fan. Că da, el. Tot. E o persoană foarte fizică. Și Victor de la Chiel. Aseară am vorbit cu... Sergiu și... Foarte. Aseară am povestit cu Nicu de la Gândul Mărței și mi-a explicat că în alte orașe din Basarabia nu sunt cluburi care să aibă sonorizare necesară unui concert live și cumva suntem imitați la Chișinău deocamdată când venim să cântăm în Basarabia. Dar n-ați fost tentați să cântați în stradă unde e un protest sau pe stadion, într-un parc, ca la festivalul, FanFest. Și trebuie o organizare foarte... Primul rând, poate trebuie organizat, le fiu la distanță. Deci nu e voie să cânti fără, deci trebuie o autorizație. Nu poți să mergi în mijlocul străzii. Dacă faci protest, nu faci... Dar trebuie să faci spunele în mijlocul străzii și se poți fără autorizație. Merge când de mașini, YouTube. E o chestie de logistică, până la urmă. Chestie pur și simplu de au și instrumente de zi. Nu, dar oricum, mai întâi să am așa concerte normale. Din subsol, da? Vedem. Bun. Să ne adunăm din ce în ce mai bun și după aia... Să ajungem să cântăm în Basarabia, la Chișinău, nu aveau o locație, un loc sigur unde să ne aducă să ne aducă. Să-i te revista Chef acum și astfel că am apelat la fanii noștri care s-au agitat. Și suntem foarte curioși cum va fi de seară și dar avem credere că o să iasă. Am credere că la asta și cum va fi mai bun. Nu am trebuit și la urmă cu probole de zi. Ei, de pe unul din boluri, care pe ei se acționează? Contrasistemul. Adevărul că primim mail-uri de la oameni care ne spun că datorită texturilor noastre, nu știu, au început să se gândească mai mult la ce se întâmplă în jurul lor sau și
și-au descoperit, nu știu, părți din caractere despre care nu aveau habar înainte sau așa mai departe. Probabil că, adică noi sperăm că, că da. Și noi sperăm că ceea ce ne dorim foarte mult, ca în primul rând, muzica pe care, sau felul în care noi ne exprimăm, să, să ne folosească nouă, în primul rând, ca, ca noi să fim niște, nu știu, oameni mai echilibrați, mai, mai buni, mai... Și dacă noi reușim noi cu noi chestia asta, atunci probabil că o să, să reușim și cu, cu cei din jur. Dar nu putem spune că Luna Amară singură poate să schimbe ceva în mentalitatea românească sau în mentalitatea din, din Basarabia. Și, și cred că de aceea aș și, de, de aceea și sprijinim și Curaj.net și Hyde Park. La fel cum și România a făcut chestia asta cu Roșia Montană. Există la Cluj un grup de inițiativă care se cheamă Mindbomb, care face campanii de afișe. Există, există paraziție, există implant pentru refuz, există, știu eu, Alexandru Baculosti, Altar, așa de parte. Deci trebuie să existe și un, un context de asta favorabil, în care mai mulți oameni să, să-și dorească lucrul ăsta, ca ceva să se schimbe și atunci împreună să lucreze pe mai multe planuri. Ca așa, doar noi, ca formație, putem să dăm 15.000 de concepte, dar trebuie, trebuie, să fie, trebuie să fie și oameni din presă care să vină să spună întrebările potrivite, să-ți dea ocazia să te exprim într-un interviu coerent. Dacă vin oameni care ne întreabă ce ați mâncat el la prânz sau... Care culoarea preferată? Care culoarea preferată, nu se întâmplă nimic. Și așa mai departe, știi? Și... Deci acum au fost, de exemplu, în 2004, cum a fost Academia Cațavencu, care a sprijinit într-un, într-un turneu care se chema Bagă zbotul ei, care era la... care afișul era... Da. Afișul era chiar cu, cu figura lui Alexandru Baculosci. Cu mâna mea. Și ca era un, ca era un, un, un mietul meu împreună cu Implant pentru Refuz, în care am încercat să, pe lângă faptul că am încercat să determinăm tineri, în primul rând, să conștientizeze importanța actului de a vota, care nu e doar, doar gestul de la până ștampilă pe hârtie și după aceea acasă și patru ani zile te mai gândești la implicarea ta în societate, și este doar începutul implicării tale în societate și după aceea trebuie să există o extensie în care să, dacă ai votat pe cineva, trebuie să te uiți ca acel cineva care este reprezentat de tău în guvern sau președinție să-și facă treaba și dacă nu, să taxezi, să ieși în stradă și să taxezi, pur și simplu, și dacă ai arunci un nou fereastră mașinii. Așa? A fost și o, o ironie la adresa puterii de atunci și nu numai, și am, am făcut niște urne de vot, că aveau niște coșuri de gunoi, în care era, a rugat tinerii să vină la concert, să voteze, să, să, pune, să pune pe biletul de concert, să scrie cine nu ar vrea să iasă președinte. Aveți un public anume spre care țintiți? V-ați propus să transmiteți mesajul cuiva anume sau este adresat oricui? Nu, dispus să-l asculte. Așa, nu este dispus să-l înțeleagă. Nu există lipsă de urmă. Oricum, statistic vorbim publicul. Când acolo era o băbuță, cu batic în cap, avea vreo 70 de ani. Și era la concert și ne uitam așa, zice, sigur a venit cu o nepoțică care îi place Luna Amară și eu venim, am însoțită. A doua seară am avut alt concert, era și la concertul ăla. Și am vorbit cu cineva, cu tine. Da, da, și vin și a zis că... Îmi place că vorbim despre problemele. Da, și că i-am zis bine aia cu Iliescu și că foarte bine, foarte bine. La fel cum... La polul opus, la Constanța a venit tăticu cu fiica de 9 ani, da, care știa versuri, știa piese, sau la Buzău, când copilul organizatorului ne văzuse la Stustoc, pe la câtă, câtă, la 2 dimineața, și a rezistat să ne vadă acolo, în spate la tata, și cranita la câte ani. Știa versuri la folclor, pe la piese. Mai despre tine. Și o carte editată în care și mai scrii? Da, o să scot acum a doua carte. A doua carte care se numească Mânia.ro. Tot de poezie. Dar trebuie să găsesc... De carte gata și copete gata, trebuie să găsesc timp să o lansez. Că n-am timp. Avem turneul ăsta și... De pe luna asta avem 13 concerte. Da. Deci Mania.ro. Mânia. Mânia. Că-s cu Udina. Cu Udina. Și pe carte în Austria?
No Future nu mai au cărți, dar nu mai au. Mai scot o ediție. Da, nu mă întreb. Dar și pentru să am timp să mă duc să, la București. Să... Da. Am o întrebare. Cât are, ok, politicienii sau oamenii care nu le place ceea ce face adică, sunt corespund, v-au pus cumva veți în roate, ați avut probleme? În mod direct, nu suntem prea mici pentru ei. Eu merg cu colanul. Singura relație clară pe care, adică, nu relație, răspuns sau... Interacțiune. Că, da, am avut a fost cu, la un moment dat, când s-a făcut mare vâlvă cu cenzura, cu actuale cenzură de la Cluj, a fost că Bardul Național Adrian Păunescu, care doarme în Parlament de să rup băncile sub el, așa, a luat cuvântul Comisia de Cultura Senatului și dânsul, cum era ocupat, tot timpul preocupat de soarta tinerilor cu Cenacul Flacăra, probabil și-a amintit, și a zis că încă nu se poate ca să se asemenea cu se întâmplă. Deci în Senat a fost pomenit numele formației lumea mare și... Pentru că singura păcat că a fost pomenit de Adrian. Da, da. Adică un exponent al... Adrian Păunescu. Asta absurdă situație. Deci un exponent al fostei nomenclaturi și al puterii hidrocomuniste ne-a luat apărarea care noi... Suntem o informație care vorbea tocmai împotriva celei. A, deci v-a apărat? Da. Și după aia, că după aia l-a sunat cineva la un ziar în Cluj și ne-a întrebat că ce părere aveți că v-a apărat domnul Păunescu? Și eu am zis că nu, ce părere, mie nu-mi place domnul Păunescu. Și e ingratul. Da, am fost recunoscător. Considerați că are sens să luptăm contra sistemului? Da, considerăm că, deci considerăm că contestarea, asta am spus și o să mai repet, contestarea puterii politice, contestarea greșelilor instituțiilor statului și așa departe, contestarea abuzurilor politice și așa departe, contestarea zilei este un principiu democratic. Și fără contestare nu poate exista democrație adevărată. Și dacă vă doriți așa ceva în Basarabia, atunci trebuie să luptați. Fie că vă arestează, fie că nu vă arestează, Oleg, pot să vă zic că o stat la steții nu știu câte ori, ei ce aviu și nevătămați, deci nu l-au pușcat nimeni încă. Ba chiar au obținut despăgubiri de la stat, așa că se poate. Așa. Deci se poate. 500 de lei, dar au contestat. Am cerut 20 de mii. Deci, dacă Oleg poate, înseamnă că pot și alții. Singura chestie care cred că îi face să tremure așa puțin este mișcarea maselor. Și am mai spus, deci, considerăm că un stat poliționist și un stat care se bazează pe abuzuri și așa mai departe, e un stat care lucrează prin mijloace subversive și prin... Și niciodată la lumină, întotdeauna pe ascuns, întotdeauna în beciuri și așa mai departe. Și în momentul în care alegi să ieși în stradă și să vorbești cu clas tare, ziua namează mare și mai sunt și alții cu tine, nu o să poate să se închide doar definitiv, așa, pur și simplu. Nu se poate, pur și simplu, e imposibil. Le este frică de gălăgie. Înțelegi? În România, în 1990, mișcarea din piața universității a fost înăbușită cu acest principiu în brațe, pentru liniștea noastră. Asta a fost sloganul lui Ion Iliescu atunci. Avem nevoie de liniște, să muncim și așa departe. Sau cum strigau minerii, noi muncim, nu gândim. Așa, exact. Deci, asta le place. Asta le place, liniștea. Asta vor. Și dacă voi să faceți gălăgie, atunci o să fie bine. Dar voi aveți mesaj social-politic, rebel, contestatar pentru că cântați rock sau ați ales să cântați rock pentru că aveți atitudinile astea? Asta e întrebarea. Depinde de fiecare. Cred că... Pentru mine contează mai mult muzica. Cred că facem, nu știu cum zic, asta a fost o chestie care, nu știu, într-o fel sau altul am descoperit-o pur și simplu într-un mod foarte firesc și da, nu s-a născut pe nimeni rebel, așa. Adică s-au tot se naște rebel, de fapt. Toți tinerii ar trebui să fie. Nu? Deci asta e o chestie care o descoperi în tine la un moment dat și dacă trebuie să trăiești ca să-ți dai seama. Și oricum, ar descoperi lumea în jurul tău. Să înțeleagă toată lumea că Luna Mare nu este numai o trupă social-politică, avem și piese care vorbesc despre altceva. Deci ceea ce vorbesc toate trupele din România, de exemplu despre dragoste, dar vorbim în alt mod, în alt fel. Și cea mai mare satisfacție a noastră, probabil la lui Nic,
mai mult decât a noastră, pentru că l-au compus piesa și versurile. Când am mers la Constanța și a venit un cuplu, tip și-a spus că piesa, o piesă de-a noastră a făcut, nu, să fie împreună. Să... și asta face de multe ori mai mult decât orice, dis de aur, plată sau... Pleu. Aveți premii ceva, festivaluri, câștigări, sau nu vă trebuie? Eu am fost la de istorie, îmi place. Am fost la chitară, la mic, și am câștigat un premiu de recitat în fața mea. Răzvan are premiul cel mai bun toboșar la ceva festival. La Craiova, să spun la Craiova. Premiul cu Vâlcea, cu Vâlcea Mitoi și Răzvan mai câștigat cel mai bun toboșar Iuri Merca în 2003. Neo-socialist. Nu contează așa de concursuri. Nu ne plac competițiile și astea. Premii în formă de bibelouri și... A, și la Iuliu Merca. Da. Apropo de cel mai urât ca premiu pe care am avut în viața mea, în forma unei chestii care nu știu să vă zic cum arată. Și la ce folosește? Din sticlă, cu o bucată de geam înfiptă de iară, pe bucata aia de geam fiind gravat portretul tipului care a dat numele festivalului. Mă rog. Mie nu mi-a venit să cred când am aflat că am câștigat concursul ăsta la festivalul din Franța, care a fost pe bază de voturi prin internet la francezi. Deci n-a fost nici un aranjament. Când facem un premiu, că merge să cântăm, asta e premiu, mergem să cântăm în Franța. A fost chiar o chestie foarte faină. Și vă înțeleg, cântați românește, nu? A, pentru că e chiar o chestie... Am cântat și în Germania, și în Olanda, și în Varna, și... Chestie exotică. Au participat 5 performații românești și fie... În Basarabia? Păi, că nu cu Germania. Foarte importantă. Uite, eu am trecut din Germania în Olanda, mâna în buzunar, nu era nicio graniță, nu m-a întrebat nimeni de pașaport, de nimica și ca să intru în Moldova, de fapt, a fost așa... Unirea trece cea mai reală, și aici sunt român. Eu cum văd, la modul cel mai realist, unirea e când și Republica Moldova și România o să fie în Uniunea Europeană. Și o să putem să ne vizităm când vrem noi. Pentru că altfel, mi se pare că linia a fost deja trasă și imediat după Revoluție, probabil, exista, erau factorii cei mai favorabili pentru factorii. Da. Probabil era necesar un referendum, atât în România, cât și în Basarabia și asta. Diferă publicul din București cu cel din Cluj sau cel din Chișinău? Nu. Nu, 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 nu în mod esențial, deci nu sunt așa niște caracteristici de, deci că... Adică aia din Cluj se manifestă și aia din București stau să uită sau viceversa, da. Sau în Chișinău... Da, spontan.